Frumoși mei scorpioni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi vom face etalarea voastră bonus pentru luna august, etalare cu mesaje de la cărțile Oracol, așa cum făceam înainte cu cele 5 seturi de cărți diferite, bineînțeles, de Oracol, așa că hai să vedem. Începem cu primele 3 mesaje, să vedem care sunt ele. Primul mesaj pentru voi. Hai să vedem că, wow, iubire romantică avem aici, interesant. Toleranță, ok. Și respect. Din nou vedem acest mesaj de respect care l-am văzut în etalarea, nu mai știu dacă l-am văzut în etalarea general, cred, la Zodia Scorpion, și aici avem coerență, un alt mesaj care am o memorie foarte bună, care cred că a ieșit în acel context. Mesajele cumva se repetă și vi se spune, dragă Scorpioni, încercați să fiți într-o energie coerentă în care să, mai ales când e vorba despre relații, nu neapărat relații romantice, aici a ieșit acest mesaj de relație romantică. În toate relațiile voastre încercați să fiți foarte coerenți și să vedeți pe cine ar trebui, dar nu pe cine ar trebui să tolerați, ce chestii ar trebui să tolerați în legătură cu cineva anume, și ce nu trebuie tolerat, și cum spus cu respect, da? Pentru că respectul, în momentul în care suntem coerenți, bineînțeles că în toate relațiile noastre, dacă suntem coerenți noi, în toate relațiile noastre putem să ne dăm seama foarte bine, da? Dintr-o poziție de respect, respect de sine, respect de celălalt, față de celălalt, să știm, Doamne, asta pot să o tolerez, asta nu pot să o tolerez. Dacă e vorba despre relația de cuplu, bineînțeles că și aici avem o conotație în care, ok, dacă nu există respect, nu ai ce să tolerezi. Și de o parte și de cealaltă, deci aici nu vorbim doar despre scorpioni. Vorbim la nivel general între parteneri de cuplu, da? Nu se tolerează nimic din iubire dacă nu există respect. Unde nu e respect, nu există iubire, din punctul meu de vedere, cel puțin. Da? Așadar, hai să încercăm să fim coerenți cu toții. Ce înseamnă? Unde este limita toleranței când vorbim despre relații și unde este limita toleranței unde nu există respect. Toleranța este la mijloc în această combinație. Așadar, probabil că unii dintre voi aveți nevoie să faceți o certă evaluare coerentă a ceea ce se întâmplă în viața voastră din punct de vedere relațional, în privința oricărui tip de relații. Dar mai ales, aș spune, mai ales în relațiile de cuplu. Nu putem să tolerăm din iubire chipurile, și spun între ghilimele, pentru că o relație sănătoasă este bazată pe respect. Dacă nu există respect, nu are ce să caute toleranța, pentru că unde nu există respect, nu există o bună comunicare, unde nu există respect, nu există o, hai să spunem așa, echipă. Pentru mine, spui relație, spui echipă, da? Deci, Doamne, tragem împreună la aceeași căruță. Unde nu există respect, nu există ascultare. Unde nu există respect, nu există absolut nimic. Nu putem să spunem că ne iubim, dar nu ne respectăm. Nu știu ce să zic. Acum fiecare, bineînțeles, își trăiește viața de cuplu cum crede mai bine, dar unde nu există respect, nu ar trebui să existe toleranță, aș zice. Da? Nu au coerență. Mesajele astea între ele nu au coerență dacă le luăm. Da, nu știu ce Dumnezeu are părul meu în dimineața asta, că nu vrea deloc să mă lase în pace. Nu există coerență în această combinație. De ce? Pentru că acolo unde există iubire, există toleranță și există respect. Da? Într-o relație
în care cei doi sunt coerenți. Da? Unde nu există respect, nu există dorință de ambele părți. Și nu ai ce să tolerezi. Nu mai poate exista iubire. Adică, domne, tu mă tratezi pe mine ca pe ultima cârpă, să zicem așa, da? Și eu continui să zic sau continui să stau în relația asta pentru că te iubesc? Există coerență? Vi se pare vouă că există coerență în mine? Nu știu, poate sunt eu tâmpită, zic. Mai departe, hai să vedem, mai amestecăm așa un pic de 2 ori și să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi. 10 de bâte. De ce să facem lucrurile mult mai dificile decât ar trebui să fie? Foarte tare acest mesaj. Avem această imagine a acestei persoane care încearcă să urce niște scări și are 10 lumânări în mână, 10 lumânări foarte mari care îi pot aluneca în orice moment. Afară este zăpadă, gheață probabil, ar putea inclusiv să se bine, pare că e zăpadă, cel puțin mie așa mi se pare în acest moment. Poate să se împiedice, poate să se, aici le opun, poate să se împiedice, poate să alunece, poate să se întâmple orice și să-și rupă gâtul pe scările alea, da? De ce să facem lucrurile mult mai dificile sau să le complicăm mai mult decât ar trebui, da? Și s-a așezat sub acest minunată imagine a unui cuplu. Ce complicați între voi, dragii mei? Și nu neapărat în cuplu, insist, în relațiile voastre. De ce complicați lucrurile mai mult decât ar trebui? Și voi și celălalt cu care aveți o relație. De ce nu învățați să luați câte puțin și să rezolvați? Sau să luați greutatea, pentru că 10 de bâte este o corvoadă, este o greutate într-o relație anume, da? De ce nu luați greutatea sau de ce nu terminați dacă este o relație complicată, greoaie și nu logic ar fi sau coerent ar fi privită relația respectivă și întrebându-te de ce o mai car după mine, da? De ce o mai susțin? 10-le în tarot reprezintă un final. Cine nu vrea să termine și care este motivul pentru care nu vrei să termini, dacă ești tu cel care nu vrea să termine această relație? Insist, nu neapărat că e o relație de cuplu, da? Poate fi o relație de prietenie, poate fi o relație, nu știu, familială, care nu funcționează bine, dar totuși tragem acolo cu cârca și continuăm, domne, relația chiar dacă poate este toxică. Tolerăm aici. Nu ne respectăm între noi sau una dintre părți nu respectă cealaltă parte și insistăm să o tragem după noi. Următoarea carte este 7 de monede, care spune: hrănește ceea ce ai și vei vedea cum crește și crește. S-a așezat sub mesajul toleranță. Hrănește toleranța? Aș spune nu. Hrănește ceea ce ai. Hrănește ceea ce ai. Ce ai în viața ta? E imposibil să nu ai. Da? Și mai ales când vorbim despre lucruri bune. Aici avem o persoană care are ghivece la geam, da? Și are grijă de ele, le plivește, le udă, nu știu, are grijă de acele plante. Ce ai tu? 7 de monede în tarotul clasic este cartea așteptărilor, este cartea răbdării, este cartea eforturilor, pentru că acolo, în acel 7 de monede clasic, avem o persoană care a plantat o plantă, a îngrijit-o, a udat-o, a plivit-o, exact cum face și această persoană, și așteaptă să iasă fructele, da? Ce ai
îngrijit tu în ultima perioadă? Ai îngrijit sau nu? Adică poate să fie, pentru că aici zice hrănește ceea ce ai. Ai o relație unde nu există respect, impune respect, dacă nu vrei să ieși din acea relație. Ai o relație în care trebuie să tolerezi niște chestii, din nou, investește în tine să înveți să nu mai tolerezi și să înveți să impui acel respect sau cel puțin să existe o modalitate de a spune lucrurile, da? De a-i spune, de a-i transmite celuilalt, o modalitate coerentă de a-i transmite celuilalt că nu vei mai tolera lipsa de respect, nu vei mai tolera neimplicarea, toată greutatea dacă este pe tine, toată greutatea acestei relații este pe tine sau responsabilitatea, crezi că este doar a ta, trebuie să începi să fii coerent și să zici asta nu e treaba mea, asta nu e treaba ta, asta e treaba ta în relația asta, da? Sau este și treaba ta. Dacă eu te respect și tu trebuie să mă respecti, există. Hai să vedem ce facem, că trebuie să existe reciprocitate în toate relațiile noastre, da? Așadar, hrănește ceea ce ai și vei vedea cum crește și crește. Dacă tu investești în tine, dacă ai răbdare cu tine, să observi întâi ce tolerezi sau ce trebuie să tolerezi, de ce trebuie să tolerezi chestii care nu au niciun gram de sau chestii sau situații, da, chestii. Să tolerezi situații care poate unde poate există lipsa respectului. Și avem spânzuratul. Învață să te simți confortabil, să stai nemișcat ori de câte ori este necesar. Spânzuratul este o energie care ne arată o persoană care nu este tocmai comodă în acea poziție, da? Aici avem această persoană care stă cu capul în jos. Cât de mult timp poți să stai tu așa atârnat cu capul în jos? Nu prea mult, că ne vine sângele în cap și ne ducem pe copcă. Aici e vorba despre a învăța să stai și să gândești situația în care te afli din multe sau din toate punctele de vedere. Asta spune spânzuratul în tarotul universal sau clasic, da? Stai pe loc, privește situația în care te afli, care are de văzut ori cu lipsa respectului, ori cu toleranța, ori cu ambele, da? Sau cu o anume greutate. Stai și privește acea situație pe toate părțile până ajungi la coerență, până ajungi la iluminare. Spânzuratul asta încearcă să ne facă să ajungem să înțelegem de fapt cu cine trăim sau cu cine vrem să avem o relație. Ne face să vedem de ce tolerăm anumite lucruri care poate nu ar trebui tolerate și ne face să vedem ce trebuie să facem noi, 10 de bătăi, să renunțăm la a lua asupra noastră și da? A lua asupra noastră toată responsabilitatea și a târâ de o relație care poate nu merită, da? Și să spânzuratul ne face când stăm singuri și privim situațiile din viața noastră pe toate părțile, ajungem la concluzia că poate cel mai bine este să începem să investim în ceea ce în noi înșine de fapt, da? Dacă stăm să ne gândim. La capătul cărților avem împăratul. Să fii o autoritate în propria viață implică multă responsabilitate, da. Mulți dintre noi spunem că suntem lideri, mulți dintre noi spunem că suntem puternici, mulți dintre noi spunem că suntem responsabili, că suntem autoritate în propria viață, mai ales aici vorbim despre zodia Scorpion, care zodia Scorpion nu este o zodie oarecare, dragii mei, da? Persoanele născute în zodia Scorpion sunt persoane extraordinar de puternice, da? Sunt guvernate de planetele cele mai
hai să le spunem așa, bătăioase din tot zodiacul, de Marte și de Pluto. Cu toții spunem că suntem, că facem, că dregem, că spargem avioane, dar în momentul în care suntem puși în fața faptului împlinit, ce să vezi, putem să trecem peste foarte multe lucruri când e vorba despre persoanele iubite, da? Și inclusiv să înghițim lipsa respectului. Și aici e ca și cum se spune, ok, cine ești tu, dragă Scorpion? Tu, cel care te afli în această situație, bineînțeles că nu are cum să fie pentru toată lumea. Consider că ești o persoană responsabilă față de tine, de viața ta. Consider că ești o persoană cu autoritate. Consider că ești o persoană constructivă, disciplinată, matură, sigură pe tine. Ia atitudine. Dacă, da, scoate împăratul ăsta din tine, dacă ai sărit tu calul și ai preluat asupra ta greutățile întregilor tale relații, da? Sau, nu știu, nu cred că a sunat gramatical corect, dar mă înțelegeți ce vreau să zic, da? Responsabilizează-te de rolul pe care tu îl joci în relațiile tale. Ești o victimă sau ești un împărat? Un împărat nu înseamnă să fii tiranic sau să fii autoritar sau să începi să vrei să disciplinezi tu pe ceilalți. Nu, fiecare cu disciplina noastră. Hai să ne ocupăm de noi și nu putem să impunem respectul cu pumnul în masă. Nu, vezi că nu ești respectat și așa sau tolerat. Îți vezi de treaba ta, îți vezi de viața ta, nu insiști. De-aia spun că aici e vorba despre coerență. Trebuie să fii coerent. Hai să vedem îngerii iubirii ce au de spus, pentru că aici prima carte este iubire romantică. Pentru unii dintre voi poate să fie vorba despre partenerul de cuplu sau relația de cuplu. Împăcare avem primul mesaj. Finanțe și job, ok. Și contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. La capătul cărților avem exprimă-ți iubirea. Ok, eu ce observ aici este că cei care aveți o relație, vorbim despre o relație grea, nu este o relație complicată, nu neapărat că este toxică, atenție, dar este o relație foarte complicată. Dacă relația voastră este toxică, îmi pare rău, nu văd asta aici, deci nu, probabil nu e pentru voi această, nu sunt pentru voi aceste mesaje. Dar dacă este o relație complicată, în care unul depune eforturi extraordinare cu 10 ăsta de bâte, pentru că 10 de bâte înseamnă eu preiau toată responsabilitatea relației, eu fac tot în relație, celălalt doarme în papuci, cum ar veni, da? Avem conotația unei împăcări. Acum că ești tu, că e celălalt cel care a preluat toate responsabilitățile, eu nu am de unde să știu. Ideea este că poate exista varianta ca să vă reparați într-un fel sau altul relația dacă toleranța ce înseamnă? Poate însemna tac și înghit sau hai, lasă, mai încă un miel mâncat de, da? Cum era proverbul, mai țin minte? Încă un lup mâncat de oaie, da? Ceva de genul. Hai că mai înghit și de data asta, hai că mai are răbdare, că are probleme cu la job, finanțe și job, da? Nu știu, sau eu am probleme din punct de vedere financiar, nu am un job și stai că mai tolerez o perioadă persoana asta și comportamentul ei, pentru că motivele sunt financiare, da? Poate să fie. Acum, atâta timp cât nu suntem coerenți, relația poate să se repună pe picioare, dar dacă nu suntem coerenți și nu ne dăm seama
că poate nu e doar despre bani, ci este o altă dinamică în această relație. Poate fi vorba despre subiecte care nu se pot atinge. Subiecte legate de ce? De această lipsă de respect și de această incomoditate. Sunt subiecte incomode care nu pot fi discutate între cei doi parteneri pentru că, nu știu, aici începe ce înseamnă lipsa respectului. Începem să ne înjurăm, începem să iară vii cu tâmpenii de-astea. Deci aici poate fi ceva tabu între unii dintre voi care îngreunează această relație și care ar putea, de ce nu, să aibă șansa să se repună pe picioare, dar exprimați iubirea, nu, eu aș spune exprimați-vă cu coerență și exprimați-vă cu blândețe unul față de celălalt. Bineînțeles, aici se implică respectul și tot ce am zis până acum. Ce facem? Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Nu putem, domne, să stăm așa, să visăm cai verzi pe pereți și să fim optimiști și să facem mantre și să ne rugăm și să, Doamne iartă-mă, ce mai face fiecare. Nu putem să facem doar asta. Trebuie să facem lucruri concrete care să ne ajute dacă ne împăcăm, să ne ajute să introducem, da? Să introducem frustrarea, pentru că toleranța înseamnă să știi să știm să tolerăm momentele incomode din relația noastră, să știm să avem conversații cu o tonalitate sănătoasă, cu respect, ca să rezolvăm ceea ce este incomod între noi, da? Care este stresul? 10 de bâte, ceva e prea mult între voi. Nu puteți doar să stați, să lăsați timpul să treacă. 7 de monede poate fi un indiciu care să-mi spună că unii dintre voi stați și lasă că timpul rezolvă tot, lasă că bla bla bla. Nu, aici vorba despre ok, e timpul să stau să văd într-adevăr, să stăm amândoi de vorbă și să vedem fiecare dintre noi cum vedem dinamica relației noastre, de ce o vedem diferit și să punem, da, să avem răbdare cu noi și să punem nu știu, dacă vreți, puneți pe masă sau puneți în oglindă ambele variante, cum văd ambii parteneri dinamica relației, de ce unuia îi se pare greu sau de ce unul face mai mult și de ce celălalt face mai puțin. Trebuie discutate toate chestiile astea. Pentru cei singuri, aș spune că în primul rând vi se spune să fiți foarte, hai să zicem așa, încrezători, să nu zic optimiști, fiți încrezători că veți avea relație pe viitor dacă ați avut o relație recent, v-ați despărțit de cineva și acum e ca și cum pentru voi este foarte, așa cumva mi se spune, imposibil de a mai dori să intrați într-o relație sau de a mai vedea că există posibilitatea unei relații viitoare. Aici avem un mesaj de împăcare. Cineva din trecutul tău se întoarce în viața ta, spune aici. Cineva, bineînțeles, cu care ai avut o relație romantică. Poate că unora dintre voi vi se pare imposibil acest lucru, 10 de bâte poate fi acea credință, nu se poate, nu există această posibilitate. Încercați nu știu, să vedeți. Acum, încercați să vedeți în ce sens, încercați să nu ziceți nu, cumva niciodată să nu spui niciodată, da? Acum, ideea este alta. Pentru unii dintre voi cei singuri, cineva din trecutul vostru cu care ați avut o relație romantică se poate întoarce în viața voastră și aici 10 de bâte spune nu-ți complica viața cu această persoană din trecutul tău. Nu te complica mai mult decât ar trebui. Pentru că probabil știi, cu siguranță știi ce poate capul acelei persoane.
Vorbim despre o persoană, poate fi vorba despre o persoană de la job pentru alții dintre voi. Pentru cei din prima variantă, hai să terminăm cu voi. Dacă vorbim despre o împăcare sau reîntoarcerea unei persoane din trecutul vostru în viața voastră să vă ceară să vă împăcați, din start vi se spune nu vă complicați viața mai mult. Nu aveți ce așteptări să aveți de la această persoană pentru că pare că dacă e vorba despre o împăcare, nu este o împăcare din iubire. Superficial, da, pentru că vine cu această energie, da, de vai Doamne, ești iubirea vieții mele, bla bla bla, dar poate avea de văzut cu partea financiară. Ori tu ai o zi, nu știu, stai bine cu finanțele, da, și e posibil să fie o chestie de genul ăsta, pentru că există mesajul toleranței. Va tolera o relație cu tine din nou pentru că, uite, nu are bani omul și se așteaptă ca tu să-i rezolvi această situație, deci e un soi de profit din punct de vedere financiar. Încearcă să vezi pe toate părțile aceste, vine să spun falsități, nu știu de ce mi-e așa, da, cu care va veni această persoană și de-aia spun că aici e vorba despre a pune piciorul în prag, ai pune o limită acestei persoane, responsabilizează-te, avem împăratul aici. Dacă vrei să fii tratat cu respect, trebuie să știi să pui limite celor care de fapt vor să fie cu tine doar pentru că ai bani. Da. Și fii optimist că vei găsi altă persoană sănătoasă la cap, da? Cam asta este ideea, bine să zic, care nu vrea doar banii tăi. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, cei singuri, poate să existe un soi de ceva între tine și cineva de la muncă, poate să fie. Poate că ați încercat în trecut să aveți ceva și la job, nu neapărat la job la tine, dar are legătură cu jobul pe care tu îl prestezi, nu știu, poate firma la care lucrezi tu colaborează cu firma la care lucrează cealaltă persoană și cumva aveți un soi de ceva în comun cu jobul, da? Poate ați încercat să aveți ceva în trecut, n-a funcționat sau vi s-a părut complicat sau nu ați văzut implicare din partea acelei persoane sau voi nu v-ați implicat mai mult. Aici e ca și cum ceva se repetă între tine și această persoană cu care ai tatonat cândva această idee de iubire, da? Probabil că ar trebui să învățați să aveți răbdare, pentru că aici pare că unii dintre voi sunteți foarte stresați, ca și cum lasă Doamne, dacă vrea să depună eforturi, să facă, să dreagă, Da, e ok, dar trebuie să existe un soi de reciprocitate. Aici nu e vorba să facă eforturi unul singur, pentru că dacă face unul singur eforturi, el se va simți frustrat pentru că nu vede nicio mișcare din partea ta. Hrănește și tu ceea ce vine către tine, cumva se spune aici. Celălalt n-are cum să tolereze doar să facă el și de la tine să nu vină nimic. De exemplu, nu mai sta, încearcă și tu să observi că de fapt când e vorba despre o relație, ambii trebuie să contribuie, da? Nu e vorba să facă doar unul singur eforturi. De-aia spun, încercați să fiți foarte coerenți, mai ales dacă, bineînțeles, vă doriți o relație. Ce să zic? Când nu ne dorim o relație, nici măcar nu ne batem capul și nici măcar nu dăm celuilalt voie să intre în teritoriul nostru numit suflet, da? Na. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Avem florile, romantism și dulceață, dragii mei, e vorba despre asta la voi în această perioadă. Avem bătrânul, o moștenire pe parte bărbătească, poate unii dintre voi
Ori aveți un comportament așa sau repetați o ca și cum repetați trăirile unui bunic, unui unchi, unui tată, de ce nu? Relația voastră este foarte asemănătoare cu a unui bătrân de la, nu știu, din familia voastră. Nu are cum să fie pentru toată lumea, dar e interesant acest mesaj. Și avem pisica, care vorbește despre gelozie și bârfă. Nu știu ce treabă au mesajele astea. Gardiana înțelepciunii la capătul cărților. Avem balena. Aici poate exista varianta pentru unii dintre voi că dacă e vorba despre o repetiție, ca și cum trăiești în oglindă genul de relație pe care a avut-o bunicul tău sau un unchi sau un tată, nu știu, nu contează. Sau, mă rog, nici nu neapărat trebuie să fie bărbat. Ideea este că repeți genul de relație pe care l-a avut, l-ai moștenit de la cineva din familia ta. Începe totul cu romantism, cu dulceață, totul frumos și așa mai departe și apoi, dintr-o dată, totul se dă cu sus în jos, spânzuratul în viața ta din cauza bârfelor și din cauza geloziilor sau din cauza, nu știu, posesivității, poate fi. Sau cineva, poate celălalt cu care ești, trăiește această, în acest fel. Habar n-am, nu știu ce să zic, dragii mei. Eu aș spune că mesajele astea spun că sunteți destul de maturi și de adulți încât să vă dați seama că o relație romantică are nevoie de lucruri frumoase, de blândețe, de dulceață, de romantism și de toate lucrurile astea. Implicare emoțională, practică, nu trebuie să facem dulceață să ne vină rău, greață în relație. Gelozia, nu, eu nu văd gelozia o problemă atâta timp cât, bineînțeles, nu o ducem la extrem în care să nu poate celălalt să tragă o bășină de noi, da? Deci nu e despre asta. Gelozia este ok atâta timp cât este tratată cu coerență, da? Dar dacă vorbim despre bârfe, aud, îmi spune, nu știu, țața Leana că l-a văzut pe al meu dându-i două pupăceli pe obraz unei femei pe stradă sau habar n-am, dar poate era prietena mea, s-a întâlnit cu, e normal să-i dea, da, să o pupe. Bârfa care aduce în relațiile noastre stări sau nu neapărat că ne aduce stări de gelozie, dar ne aduce așa nebunie pentru că mi-a zis țața Leana nu știu ce, fără ca eu să am confirmat cine era persoana aia sau dacă era o prietenă de-a mea sau nu. Ne ducem în povești paranoice pentru că punem botul la bârfa lui țața Leana. Nu are noimă, cel puțin, nu știu, pentru mine nu are noimă, pentru că consider că sunt persoană adultă și aici vorbim despre același lucru, da? Persoane nu neapărat în vârstă, dar persoane care ar trebui să fie adulte, mature și înțelepte, da? Știm cu ce se mănâncă o relație? Da, cu toții știm. Cine nu știe înseamnă că are 20 de ani din punct de vedere emoțional și are 50 de ani ca fizic. Deci aici nu, vorbim despre lucruri pentru oameni sănătoși și maturi. Da? Nu e vorba de a stârni gelozie, mai ales când avem o vârstă, nu e vorba de a pune botul la bârfele țaței Leana, e vorba de a învăța să ne
tratăm unul pe celălalt cum trebuie și insist, totul are de văzut cu respectul. Eu pentru mine respectul e baza, dacă nu există respect, poți tu să mă pup și în cur, că nu. Deci nu, domnule, m-ai pupat în cur acum și după aia îmi zici, haide fă, ce faci? Deja nu mai există pentru mine, da? Da. Deci cam aia e părerea mea și cam aia pare că vor aceste cărți să ne transmită ca mesaje pentru unii dintre voi. Meriți zahăr, nu sare. Da, bineînțeles, eu mereu zic asta și acest mesaj l-am mai văzut la voi de multe ori. Înoată departe de această situație. Care este situația de care trebuie să noți departe, adică să ieși? Da, că există un cert pericol. Avem aici un rechin și o sirenă, care și cum, băi, sunt disproporționate forțele acestor două personaje, da? Unul este mai puțin forțos decât celălalt. Unul are puterea de a distruge. Eu n-am de unde să știu că ești tu sau că e celălalt. Înoată departe de pericol. Tu știi foarte bine care este pericolul. Pericolul în această relație pare că este statul, toleratul respectivei persoane de lângă tine din cauza faptului că stai prost cu banii. Dar asta poate fi un ceva învățat sau moștenit, că, da, moștenit, că așa ai văzut la părinți, că mama a stat și și-a luat omor de la tata pentru că nu putea să descurce singură. În secolul nostru, din fericire, putem să ne descurcăm fără să mai stăm în relații toxice sau lângă persoane violente. Nu pot să spun altceva. Meriți zahăr, meriți să fii iubit, meriți să nu stai să înghiți, da? Meriți să ieși din această relație care, nu știu de ce crezi tu că este iubirea vieții tale această persoană. Pictează soarele din nou pe cerul tău, doar noi ne putem schimba viața în momentul în care decidem că nu mai vrem să stăm în această lipsă de respect, în acest stres, 10 de bâte este stres și în această relație incomodă, care a devenit din ce în ce poate mai incomodă. Și când suntem coerenți și ne dăm seama că, băi, ne spunem adevărul, da? Ne spunem adevărul. Eu stau cu omul ăsta lângă mine doar pentru că acum nu mă descurc din punct de vedere financiar. Ok. Investește în tine să te pui pe picioare din punct de vedere financiar, să te poți întreții și pleacă de acolo. Mai dă-ți timp, spânzuratul, mai dă-ți timp. Poate că este o situație incomodă în momentul ăsta, dar fă investiții în tine să poți să ieși din relația asta care nu merită. Este o relație periculoasă, pare. Pentru unii dintre voi, insist, nu are cum să fie pentru toată lumea. La capătul cărților avem din această situație sau din acest lucru sau dacă tu devii coerent în sfârșit, va ieși ceva minunat, spune acest mesaj. Da? Din acest lucru va ieși sau din această situație va lua naștere ceva frumos. Cel mai frumos lucru este că probabil viața ta se va schimba. Nu pot să spun altceva, pentru că atunci când tu hotărăști că meriți dulceață, da? Meriți nu neapărat romantism, atenție, deci nu vorbim de greața, da? Că suntem oameni maturi. Vorbim despre ceva ce nu e, despre meriți relație care să nu stai cocoșat în acea relație, da? Ce o relație sănătoasă în care ambii parteneri sunt implicați 100%. Când vei deveni coerent și îți vei da seama că meriți acest lucru, vei fugi de acest șarc cu care ești înconjurat, de acest pericol, vei fugi de acest pericol și vei lua decizia pentru tine să te îndrepți către a-ți căuta adevărata, hai să o numim, nu știu dacă fericire, dar da, hai să zicem fericire. Da. Dar poate că mai ai nevoie de ceva timp ca să poți să te pui tu pe picioare din punct de vedere financiar. Poate e doar asta, da? Nu mai am altceva pentru voi. Faceți treabă, dragii mei, nu mai stați
ocupați-vă de voi ca să puteți plecați de acolo. Dacă nu, o să stați să pierdeți timpul. În continuare, cine știe câți ani lângă acest rechin lângă care vă aflați. Că e femeie, că e bărbat, mi-e indiferent că sunt și femei rechini. Bun, vă pupăcesc, nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem data viitoare. Ciao!